Salutare și bine ați venit pe canalul nostru. Astăzi vom intra într-o analiză extrem de detaliată despre ce înseamnă să abordezi transformarea digitală într-o manieră personalizată și de ce această abordare este fundamentală pentru succesul oricărei organizații în 2025 și viitor. Transformarea digitală nu mai este doar o alegere strategică, ci o necesitate vitală pentru supraviețuire și dezvoltare într-un mediu de afaceri dinamic unde tehnologia, așteptările clienților și presiunea competitivă evoluează constant. O abordare personalizată presupune mult mai mult decât implementarea unor sisteme moderne. Este vorba despre construirea unei strategii care reflectă ADN-ul fiecărei companii, de la cultura organizațională și structura operațională, la nivelul de maturitate digitală, resursele disponibile și obiectivele de business. Fără această personalizare, digitalizarea riscă să fie superficială, să genereze rezistență la schimbare și să nu livreze valoarea așteptată, ceea ce poate conduce la pierdere de oportunități și la stagnare competitivă. Procesul de transformare digitală personalizată începe cu o evaluare extrem de detaliată a maturității digitale a organizației, folosind modelele precum Digital Transformation Maturity Model, care analizează piloni precum experiența clientului, strategia de business, infrastructura tehnologică, eficiența operațională și cultura organizațională. Această evaluare nu trebuie să fie formală sau superficială, ci să implice o cartografiere completă a proceselor, sistemelor, fluxurilor de date, competențelor digitale și nivelului de colaborare între departamente. Organizațiile aflate la începutul drumului digital au adesea inițiative izolate, sisteme care nu comunică între ele și o atenție redusă acordată experienței clienților, ceea ce face vulnerabile la schimbările rapide din piață și la concurența disruptivă. O strategie personalizată presupune crearea unei viziuni digitale unitare, aliniate cu obiectivele de business, care să integreze tehnologia în toate departamentele și să elimine silozurile internaționale. Pe măsură ce maturitatea digitală crește, organizația începe să automatizeze procese, să folosească date în timp real pentru decizii și să personalizeze experiența clienților prin soluții avansate de inteligență artificială și analiză predictivă. În faza de maturitate avansată, digitalizarea devine un motor de inovare continuă, iar cultura organizațională susține experimentarea și adaptarea rapidă la noi tehnologii și modele de business. O strategie personalizată trebuie să pornească de la o analiză profundă a proceselor interne și a fluxului de lucru, identificând zonele cu cel mai mare potențial de optimizare prin tehnologie. Acest proces poate include digitalizarea proceselor financiare pentru creșterea transparenței și eficienței, automatizarea fluxurilor repetitive, implementarea unor soluții ERP, CRM sau HRMS, adaptarea nevoilor specifice, dezvoltarea unor platforme de colaborare și management al proiectelor pentru susținerea muncii hibride sau remote, precum și integrarea unor instrumente de analiză și raportare care să ofere o imagine clară și în timp real asupra performanței. Fiecare organizație are particularități unice, iar o strategie personalizată trebuie să țină cont de acestea, evitând soluțiile standardizate care nu adresează nevoile reale sau care pot genera rezistență. De exemplu, o companie din sectorul industrial poate avea nevoie de soluții digitale care să integreze datele de la echipamentele IoT cu sistemul ERP. În timp ce o firmă de servicii poate prioritiza platformele de tip CRM și automatizarea marketingului digital. Personalizarea strategiei presupune și o adaptare continuă. Pe măsură ce tehnologia și nevoile pieței evoluează, iar feedback-ul din partea utilizatorului devine o sursă valoroasă de îmbunătățire. Implicarea leadership-ului este fundamentală pentru succesul oricărei strategii digitale personalizate. Managementul de top trebuie să susțină activ inițiativele digitale, să aloce resursele necesare și să comunice clar viziunea și beneficiile transformării digitale întregii organizații. O strategie digitală eficientă trebuie să fie flexibilă, să permită ajustări rapide în funcție de feedback-ul pieței și de evoluția tehnologică, să fie
implementată incremental, folosind metodologii agile și să includă procese de testare, evaluare și optimizare continuă. În plus, investiția în dezvoltarea competențelor digitale ale angajaților este crucială pentru a asigura o adopție rapidă a noilor tehnologii și pentru a reduce rezistența la schimbare. Crearea unei culturi organizaționale deschise la experimentare, colaborare și învățare continuă este un alt factor determinant pentru succes, deoarece transformarea digitală nu este doar despre tehnologie, ci mai ales despre oameni și procese. Fără o strategie coerentă de change management, comunicarea transparentă și implicarea reală a echipelor, riscul de eșec este semnificativ. Transformarea digitală personalizată este un proces continuu care necesită monitorizare constantă, analiză a datelor, feedback din partea utilizatorilor și ajustări rapide ale strategiei. Implementarea unor soluții digitale precum ERP, CRM, ITSM, BPM sau HRMS trebuie să fie acompaniată de procese clare de management al schimbării, de comunicare permanentă și de implicare activă a tuturor departamentelor. Cele mai de succes proiecte sunt cele care reușesc să creeze un ecosistem digital integrat, în care tehnologia, oamenii și procesele lucrează sinergic pentru a genera valoare, eficiență și inovație continuă. Este important să se stabilească indicatori de performanță clari, să se măsoare impactul fiecărei inițiative și să se ajusteze planurile în funcție de rezultate pentru a menține o traiectorie pozitivă și sustenabilă. De asemenea, este esențială o colaborare strânsă între departamentul IT, business, marketing și operațiuni pentru a se asigura că transformarea digitală răspunde nevoilor reale și creează avantaje competitive durabile. Un element esențial al unei abordări personalizate reprezintă cultura organizațională și managementul schimbării. Transformarea digitală nu poate avea succes fără o schimbare profundă de mentalitate, fără o cultură deschisă la experimentare, colaborare și învățare continuă. Organizațiile care investesc în schimbarea culturală și în implicarea angajaților au o rată de succes semnificativ mai mare în proiectele de digitalizare, reușind să reducă rezistența la schimbare, să crească engagementul și să accelereze adopția noilor tehnologii. Implementarea unor programe de training, dezvoltarea leadership-ului digital, recunoașterea și recompensarea inițiativelor inovatoare și crearea unor mecanisme de feedback continuu sunt doar câteva dintre practicile care pot transforma cultura organizațională într-un aliat al digitalizării, nu într-o barieră. În 2025, cultura și leadership-ul sunt considerate pilonii de bază al oricărei transformări digitale de succes, iar companiile care investesc în aceste direcții reușesc să construiască organizații reziliente, adaptive și orientate spre viitor. Un alt pilon al transformării digitale personalizate este orientarea către client și utilizarea datelor pentru decizii informate. Companiile de succes își pun clientul în centrul strategiei digitale, folosesc datele pentru a înțelege nevoile reale, personalizează experiențele și optimizează fiecare punct de contact. În 2025, personalizarea a devenit mai mult decât o tendință. Este o așteptare clară a clienților, iar tehnologiile de tip AI, Machine Learning și Data Analytics permit crearea unor experiențe hiperpersonalizate, adaptate în timp real la comportamentul, preferințele și contextul fiecărui client. De exemplu, liderii din retail, banking sau sănătate folosesc platforme avansate de Customer Data Platform pentru a integra date din multiple surse, a anticipa nevoile clienților și a oferi recomandări relevante, crescând astfel loialitatea și satisfacția. În același timp, accentul pe confidențialitatea datelor și transparența privind modul de utilizare a acestora devine un diferențiator major, iar companiile care integrează principiile de privacy by design și oferă control real utilizatorilor câștigă încredere și avantaj competitiv. Un aspect suplimentar este faptul că transformarea digitală personalizată nu poate fi realizată fără o abordare holistică,
care să includă atât tehnologia cât și procesele, oamenii, cultura și modelul de business. Este nevoie de o viziune pe termen lung, de parteneriate strategice cu furnizori din tehnologie, de colaborare cu startup-uri și ecosisteme de inovație, de integrare continuă a feedback-ului din piață și de o deschidere permanentă către noi modele de lucru, noi tehnologii și noi surse de valoare. În 2025, ecosistemele digitale și parteneriate deschise devin motorul principal al inovării, permițând companiilor să co-creeze soluții, să accelereze lansarea de produse și să răspundă rapid la schimbările din piață. Transformarea digitală personalizată nu este un proiect izolat, ci un proces continuu de adaptare, învățare și reinventare care trebuie să devină parte din ADN-ul organizației și să fie susținută de leadership la cel mai înalt nivel. Exemplele din piață demonstrează clar beneficiile unei abordări personalizate a transformării digitale. Companii precum Nordstrom, Mayo Clinic, Siemens, Walmart, Domino's Pizza, Audi, Capital One sau IKEA au reușit să-și optimizeze operațiunile, să îmbunătățească experiența clienților și să creeze noi modele de business prin integrarea tehnologiilor digitale în toate procesele cheie, adaptând fiecare inițiativă la specificul industriei și la nevoile reale ale clienților și angajaților. În retail, utilizarea AI și a automatizării a permis personalizarea ofertelor și eficientizarea logisticii. În sănătate, telemedicina și analiza datelor au crescut accesibilitatea și calitatea serviciilor. În producție, IoT și fabricile inteligente au redus costurile și au crescut productivitatea. În banking, digitalizarea a permis lansarea de servicii noi, mobile și sigure, adaptate nevoilor clienților moderni. Aceste exemple arată că succesul transformării digitale depinde de adaptarea soluțiilor la specificul fiecărei industrii, de implicarea oamenilor și de o strategie clară susținută de leadership. În concluzie, transformarea digitală personalizată este singura cale pentru companiile care doresc să rămână relevante, competitive și inovatoare în 2025 și în anii următori. O strategie adaptată contextului propriu, construită pe o evaluare riguroasă, pe implicarea leadership-ului, pe dezvoltarea competențelor digitale și pe o cultură organizațională deschisă la schimbare, va permite organizațiilor să valorifice la maxim potențialul tehnologiei, să optimizeze procesele, să crească satisfacția clienților și să genereze valoare sustenabilă. Dacă vreți să construiți o strategie digitală personalizată și să implementați aceste recomandări în compania dumneavoastră, intrați pe linkul din descriere pentru a descoperi soluții adaptate, consultanță dedicată și resurse pentru fiecare etapă a transformării digitale.